Sans Delia, ça serait déjà pas mal. Gilet. Vous avez l'impression d'être agréable là? Și poți așa pe spate, să-mi iau ghechiță. Mâine am luat în gheche, să-mi faci poze frumoase pe aici. Auzi, după aia o să zic cum frumos care e bine. M-am apucat. Evident că punem acolo, în față tot. Am cum arată pe aici. Și o biserică. Tot dron. Să ai grijă cu asta că
Perfect, Creta. Uite, cred că am venit de pe străduță de genul ăsta. Asta e stradă pe aici? Cred că ăsta, nu? Nu cred. The Well on the Turk. The Well on the Turk. Hai că mă duc pe aici și... Largi.
Și aproape am ajuns în port. V-a plăcut acest vlog? Hai cu noi și în alte călătorii! Nu uitați să vă abonați, să activați și clopoțelul de notificări. Mulțumim!